gust dulce, puțin sărat și puțin de tot iute. Genial! Vă salut cu mare drag și sunt tare bucuroasă că sunteți din nou cu mine în bucătărie. Eu sunt Abi și astăzi vom pregăti un aperitiv care poate fi la fel de bine și desert. Înainte de a trece la rețetă, apasă acum butonul de like, iar dacă până la sfârșit nu te-am convins, ți-l poți lua înapoi. Îmi place să pregătesc preparate care combină gusturi diferite, iar dulce cu sărat în proporții potrivite poate să fie un adevărat deliciu. Astăzi vom pregăti o spirală cu brânză brie, care este o brânză moale, cremoasă, cu mucegai alb, un pic iute, care combinată cu merișoare uscate, nucă și puțină miere, dă naștere unui gust nou. Haideți să vedeți cum pregătesc eu spirală cu brânză, nuci și merișoare. Pentru această rețetă am folosit 400 g aluat proaspăt pentru foietaj, 130 g brânză brie, 40 g nucă, 40 g merișor uscat, 40 g miere, iar pentru uns deasupra un gălbenuș și o lingură de lapte. Mai întâi pornim cuptorul la programul cu ventilație la 200 de grade Celsius. Presărăm puțină făină pe masă și avem nevoie să mai întindem aluatul acesta încă puțin. Eu folosesc aluat de foietaj proaspăt. Și proaspăt și congelat, el este destul de gros și nu se va coace foarte bine, așa că noi trebuie să-l mai întindem puțin. Am întins aluatul într-o foaie de aproximativ 3-4 mm grosime. Distribuim pe toată suprafața aluatului mierea cu o linguriță. Tăiem brânza în cubulețe mici, pe care le așezăm peste aluat. Merișoarele uscate și nucile. Nucile le mai rupem puțin în bucățele mai mici, ale mele sunt foarte mari. Și cu grijă rulăm strâns pe lățime. Sigilăm foarte bine la capăt și cu grijă ca să nu-l rupem, încercăm să mai tragem de el pentru că este foarte gros. Încercăm să-l mai întindem. Am obținut un sul de aproximativ 70 de centimetri pe care îl tăiem în două pe lungime. Încercăm să-l mai închidem din loc în loc, să nu fie atât de deschis aluatul și îl răsucim ca să iasă o spirală. Procedăm la fel și cu jumătatea cealaltă. În momentul acesta avem două posibilități. Ori formăm o singură spirală, ori formăm mai multe, așa cum voi face eu astăzi. Fiecare parte o tai în 3 părți egale. Și în felul acesta îmi vor ieși 6 spirale mai mici. Așa vor arăta. Nu strângeți foarte mult, pentru că altfel nu se va coace foarte bine. Trebuie să mai lăsăm puțin loc așa între ele. Așezăm mini-spiralele noastre într-o tavă pentru cuptor în care am pus hârtie de copt. Într-un bol am pus un gălbenuș cu o lingură de lapte și amestecăm cu o furculiță. Iar cu amestecul acesta ungem toate mini-spiralele noastre. Și la cuptor pentru 15-20 de minute sau până se rumenesc frumos deasupra. Ce bine arată! La mine au stat 17 minute la cuptor. Atunci când fac o singură spirală mare, durează cam 20-25 de minute. Vă uitați și voi ca să se rumenească frumos.
Le lăsăm puțin la răcit în tavă, după care le putem pune pe grătar. Fierb și nu putem să le luăm așa fierbinți de aici. Le putem scoate pe grătar, să se mai răcească puțin, că nici nu pot să gust. Haideți să vedeți ce se ascunde în interiorul acestor mini-spirale și sper eu să vă fac și pofta. Ia-mi cât de bine arată! Ce gust fain! Gust dulce, puțin sărat și puțin de tot iute. Genial! Sper că v-am convins că este o rețetă ușoară și un desert sau aperitiv cu un gust nou potrivit pentru orice ocazie. Vă mulțumesc celor care ați apăsat butonul de abonare, eu sper că nu v-ați luat like-ul înapoi, iar dacă v-a plăcut, distribuiți tuturor acest video. Încă ceva, spirala cu brânză, nuci și merișoare are alt gust atunci când o pregătești cu plăcere și o savurezi cu cei dragi. Vă doresc să aveți parte de multă bucurie și spor în bucătărie. La revedere!